Pe bune, cu interviul ăsta, ce v-am dat cu trepul în cap, să vedeți ce vă dăm cu YouTube în cap. Vă rog, nu mai plângeți, știu că v-am dat cu trepul în cap. Strig muie garda, îmi bag pula într-un mascat. După versul ăsta o masca s-a atacat. Oftica pe mine că sunt bine îmbrăcat. Mor femeile de mine cu aie că sunt tatuat. Stați în banca voastră că vă dau și am plecat. Tatuat, îmbrăcat și calificat. Ești invidios pe mine, ești handicapat. Vă dați băieți buni, hatați mardoi. Și dacă mă vedeți pe stradă vă pișați pe voi. Iau totul de pe tine, nu-ți dau nimic înapoi. Piși de proaste, nu v-aș fute nici pe bani. Eu mă distrez, îmi bag pula în dușmani. Mă piși pe părinții voștri, rămâneți orfani. V-am luat pâinea de la gură, acum sunteți sărmani. Piși de proaste, nu v-aș fute nici pe bani. Eu mă distrez, îmi bag pula în dușmani. Mă piși pe părinții voștri, rămâneți orfani. V-am luat pâinea de la gură, acum sunteți sărmani. Ați rămas sărmani, trepărilor. Îmi pare rău, v-am luat pâinea de la gură și am abia 16 ani. Îmi pare rău, asta e. Vă pup. Pace la urbanist și la M6. Aveți grijă să vă protejați trepărilor.